Hop. Nu mânca Cucă! Uite. Uite, are o freză. Nu mai mână. Vă duceți, azi mergem la tuns. Iei Coca aia, că o mănâncă. Nu! Nu cum halește la cocă de viață până seara. De la pâine mănâncă, de la paste, de la orice. Cutie cu cocă. Surpriză și cu bale. Vlad? Cucu! Ce faci acolo? Hmm? Ce-ai făcut acolo? O prăjitură? Da? Așa face tata. Da. Bravo. Gata? Gata, hai că e gata. Mai apeși mult. Gata! Bravo! Tot mai vrei? Gata, e gata, ai terminat. Haide, tai jos? Te dai jos? Bulu, bulu! Bulu, bulu! Bulu, bulu! Aoleu, acum arunci pe jos. Da! Pui Coca în cutie. Bravo! Bravo! Tot, fă curat la locul de muncă. Bravo! Și acum iar. Oh, Doamne! Vlad? Tutu! Ia țigă-l pe Fane. Fane! Da. Fane! Da. Strigă-l tu! Fane! Uite-te aici în aparat și zi papa. Vlad? Zi. Papa, Bravo. bebe.